Scumpa mea iubită, mi-aduc aminte când eram în tabără la Taoți și cu multe emoții ți-am spus că te plac. Iată că au trecut 5 ani, emoțiile au crescut, iar acum, cu și mai multe emoții, îți spun că te iubesc. Te iubesc atât de mult, încât vreau să mă căsătoresc cu tine. Ești așa de minunat. Iubitul meu, scump și drag, azi, da, chiar azi e ziua cea mare a vieții noastre. Ne căsătorim și nu e doar un vis, ci chiar realitate. Sunt așa de mulțumitor lui Dumnezeu pentru tine. Mă bucur atât de mult pentru că vei fi soția mea. Promit să te iubesc mai mult, să te respect mai mult, să fiu mai blând, mai răbdător. Sunt copleșit de bucurie pentru că Dumnezeu este atât de bun față de mine, pentru că mi te-a dăruit. Oh, abia aștept să te văd. Abia aștept să te îmbrățișez și să îți spun cât de bucuroasă sunt să fiu mireasa ta. Azi e ziua în care am să îți declar în fața tuturor iubirea ce ți-o port. Mă rog lui Dumnezeu ca în fiecare zi să te iubesc așa cum Domnul Iisus își iubește biserica Lui. Când mă gândesc la tine, mă cuprind emoțiile. Parcă sunt într-un vis. Un vis atât de frumos, care nu se termină și din care nu mă pot trezi. Fiecare zi lângă tine va fi un vis devenit realitate. Încă nu pot realiza ce se întâmplă. Noi chiar ne căsătorim. Iubire, astăzi este ziua noastră și vreau să ne bucurăm din plin de ea, să ne bucurăm de cel mai mic lucru și să facem din această nuntă cea mai frumoasă din univers. Îți mulțumesc că mi-ai fost alături în tot acest timp și că mereu ai văzut ce mai bun în mine. Mă uit cu speranță la viitor și cu siguranța că în orice situație îmi vei fi aproape și împreună vom depăși orice. E o familie atât de frumoasă. De-abia aștept să te văd. Îmi este atât de dor de tine. Încă puțin timp și vom fi totdeauna împreună. Vom fi de nedespărțit. În sfârșit, așteptarea noastră se termină. În sfârșit, vom avea mica noastră familie.